satul măgura pare o pată de culoare aruncată peste verdeața care domnă zi. Veni, săracul Petre, și ne dă de Dumnezeu o fată. Doamne! Cu ce ți-am greșit eu ție? De-mi umpli bătătura de muieri! De ce te-ai născut băiatul în locul băiatului pe care l-am cerut eu? Hai! Dumnezeu mi-a dat paguba asta de fată în loc de băiat. Ce mă? Hai, Lore, și tata la nici și pe păzitorul lor. Așa! Of, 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 of. Și Iisus o soacră zic că se duce în țarină la porumb să vadă ce mai e pe acolo și să ia un snop de iarbă. De-aia se ducea că avea întâlnire cu ibovnicul. Eu casă și câmp și casă. Păi lasă că e bine. Eu am fost plecat peste mări și în armată. Tare dor îmi fusese satul nostru. Dar abia așteptam să ajung în gară. Și de gară am părăsat. Nu întâlni pe nimeni. Ma, pe cine crezi că unde pe acita asta, măi, Ionică? Păi, după cum se vede, tu? Florico! O avea și Nea Petre ceva posibile de tot bea. Până acum ceva vreme nu bea. Abia dacă coborea în bec să iau o cană cu vin, iar acum face plăcă. Ionică, nu te simți bine de te-a tristat așa dintr-o dată la față? Mai late, acoperite cu ceva de lucru, făcura. Să spune asfalt. Până merg bicicletele și mașinile. Băi, uite și pe Nea Petre. De unde dracu o vini? Hai să treci, Nea Petre! Hai să treci, mărinăci. Nea Petre! La unde-i cățeaua din spatele căruții? Mă... Puli... S-a dus să nu mai zici pe nume. Bă, tu să nu te iei de mine, că nici o miră m-am în doi geamantanele în gară, tu-ți paștele în mătidare. Nu-mi dă pace și basta! Pleci, nerăbdător, mă, Petre! De aceste gânduri cum se agață copiii mici de dulciu. Mă-mi doare sufletul, mă, omule! Când mă gândesc